Pace! E o nouă zi pe care Dumnezeu ne-a dăruit-o și cred că în această zi, cred că ne-am adunat în numele Celui care a spus: eu sunt calea, adevărul și viața. Și noi astăzi putem să folosim această zi, o zi dată în dar de Dumnezeu, ca să ne gândim un pic la aceste trei elemente. Domnul Iisus este Cel care ne-a trasat o cale pe care să umblăm, o cale pe care să mergem. Și poate dimineața aceasta este un prilej potrivit în care să ne gândim cum este umblarea noastră pe calea lui Dumnezeu. Domnul Iisus este adevărul. Într-o lume relativă, într-o lume postmodernă, în care fiecare are adevărul lui, Domnul Iisus este Cel care ne spune: eu sunt adevărul. Și adevărul acesta trebuie să schimbe viața noastră, trebuie să ne transforme. Și aș vrea să folosim dimineața aceasta în scopul acesta de a ne gândi la umblarea noastră pe cale, la a ne lăsa din nou învățați adevărul lui Dumnezeu, pentru că avem nevoie de adevărul lui Dumnezeu în viața noastră. Și să-L rugăm să transforme viețile noastre, să lucreze viețile noastre. De aceea, haideți să ne ridicăm și aș vrea în rugăciune să facem lucrul acesta și îl rog pe fratele Dorin Frandeș să vină în rugăciune înaintea Domnului. Stăm în fața Ta și îți mulțumim pentru prezența Ta în sufletele noastre, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, că ne-ai trezit la o nouă zi în care putem să slăvim numele și să-ți mulțumim pentru toate binecuvântările pe care le primim din partea Ta. Te rugăm, Doamne, să ne deschizi inimile și mințile, Doamne, să auzim în permanență șoapta Duhului Sfânt care să ne transmită planul Tău, nu al nostru, care vreau să-L ducem la îndeplinire. Îți mulțumim, Doamne, pentru tot ce ai făcut pentru noi și vei face. Amin. Amin. Vă rog să ocupați locurile și haideți să continuăm închinarea noastră înaintea Domnului. Cântarea 32. Slăvit să fie Dumnezeu al lumii împărat, căci El ne-a dat prin Fiul Său scăpare de păcat. 32. Slăvit să fie Dumnezeu al lumii împărat, căci ne-a dat prin Fiul Său scăpare de păcat. Slavă voi cântați, voi copiii Lui, lăudați numele Sfânt. Slavă să-i cântați, voi copiii Lui, lăudați numele Sfânt. Iisus e veșnic preamărit de oastea cerului, în glorie va locui la dreapta Tatălui. Slavă să-i cântați, voi copiii Lui, lăudați numele Sfânt. Slavă să-i cântați, voi copiii Lui, lăudați numele Sfânt. Mântuitor și prieten bun, deplin El ne-a iertat, prin jertfa Sa ne-a ridicat din starea de păcat. Slavă să-i cântați, voi copiii Lui, lăudați numele
Sfânt. Slavă să cântați voi copiii Lui, lăudați numele Sfânt. Iisus e sfetnic minunat, vestit în profeții, e Domn al păcii salvator, ce veșnic va domni. Slavă să-i cântați voi copiii Lui, lăudați numele Sfânt. Slavă să cântați voi copiii Lui, lăudați numele Sfânt.
După cum puteți observa în această dimineață, avem un frate musafir în mijlocul nostru, e vorba de fratele Kenny, dânsul a mai fost în biserica noastră și ne rugăm ca Dumnezeu să-l binecuvinteze, să se folosească de el și în propovădirea cuvântului și în felul acesta să învățăm împreună din adevărul lui Dumnezeu. De asemenea, fratele Raul m-a rugat să vă zic toți cei care nu ați apucat încă să vă faceți poze pentru repertoriul bisericii, de duminica viitoare puteți să faceți lucrul acesta în demisol. După masă, din nou, avem musafiri, e vorba de fanfara Liceului Baptist, ei vor fi împreună cu noi. De asemenea, fratele Ovidiu Hanc va fi cel care va propovădui cuvântul lui Dumnezeu după masă. Luni seara continuăm studiul nostru în Cartea Iacov. Miercuri seara este întâlnirea din timpul săptămânii a bisericii. Joi, de la ora 6, este repetiția pentru fanfară, pentru începători și de la ora 7, repetiția generală a fanfarei. Vineri este repetiția corului. Sâmbătă dimineața de la 11 este repetiția corului de copii și după masa de la ora 18 este întâlnirea de tineret. Duminica viitoare este o duminică importantă pentru biserica noastră, pentru că vom sta împreună ca și biserică într-o adunare generală în vederea alegerii celui de-al doilea păstor. Duminica viitoare ne întâlnim de la ora 9 pe grupe, mai apoi vom sta împreună în serviciul divin și mai apoi vom rămâne de la ora 12 în adunare generală pentru a vota dacă fratele Ovidiu Hanc va fi al doilea păstor în biserica noastră sau nu. Este un moment important, este un subiect pentru care ne rugăm de mult timp, de aceea priviți cu seriozitate și cu importanță momentul acesta. E un moment în care să venim împreună și să decidem împreună încotro vom merge, ca și biserică, de aici înainte și Dumnezeu să lucreze în biserica noastră. Haideți să ne închinăm acum cu darurile noastre de bunăvoie și mai apoi corul. Duminica trecută un grup de frați s-au cântat o cântare și mi-a plăcut atât de mult încât am zis că o să o introducem ca și cântare comună. Și mai ales că în vedere că va fi botezul, aș dori să invit pe Filip, Marius, unde Luci, haideți aici, Doriana. Cântare pe care o știți, am cântat Filip Frenț, unde e Flavia. Haideți că o să trec și eu la pian. O să vă rog să puneți Sunt tot ce sunt, textul pe videoproiector.
Sunt ce sunt prin har. Acum vă invit să mai cântăm o cântare, una veche, una nouă și una veche, așa e frumos în biserică. Bunătatea în durare. Cântați împreună cu noi. Zi de zi. Cântăm și noi și împreună și așa ne apropiem de cuvântul Domnului. Rătășeam în păcat și
It is a great joy to be with you once again. Este o mare bucurie să fiu din nou împreună cu dumneavoastră. And I bring you greetings from the people of God who gather at Clear Creek Chapel, our home church. Și vă aduc salutările credincioșilor care se adună la Clear Creek Chapel. Turn to Psalm 46. Și vă îndemn în această dimineață să deschideți Scriptura la Psalmul 46. We want to think together about the God who helps. Vrem să medităm în această dimineață la Dumnezeul care ajută. There are two kinds of psalms. Există două tipuri de cântece, There are those that are written as prayers. de psalmi, două tipuri de psalmi, psalmi scriși ca și rugăciune Those allow us to enter into a reflective devotion și care ne fac să intrăm într-o stare de reflexie, de meditație They are guided by the man after God's own heart, David. și care sunt scriși de regulă de un om după inima lui Dumnezeu, și anume David. Then there are those that are written as songs. Iar apoi sunt psalmi care sunt scriși ca și cântece. They were composed in the presence of God, Au fost compuși în prezența lui Dumnezeu, but they are to be sung in the presence of God's people. însă trebuie cântați în prezența poporului lui Dumnezeu. Now, biblical singing has several purposes. Cântarea biblică are mai multe scopuri. Begins with exaltation. Începe cu exaltare, And so we worship God through the power of praise. așa că ne închinăm lui Dumnezeu prin laudă. Then there is edification. Apoi avem edificare, Here is instructing one another through the power of truth. prin care ne instruim unii pe alții în adevăr. And then the third purpose is examination. Iar al treilea scop este examinarea. The purpose of worship sometimes is to bring our souls and affections in line with God by singing. Și scopul închinării este uneori să ne aducem sufletul, să ne aducem sentimentele în linie cu ceea ce dorește Dumnezeu. We find all three of these purposes in this psalm. Iar în acest psalm găsim toate aceste trei scopuri. This is written to exalt God. Este scris pentru a-L exalta, pentru a-L înălța, glorifica pe Dumnezeu. It is to be sung, to edify God's people. Este scris pentru a fi cântat, pentru edificarea poporului lui Dumnezeu. And it has been designed to cause God's people to align the inner compass of their souls with their true heaven. Și este menit ca să facă poporul lui Dumnezeu să-și formeze sentimentele, să-și aranjeze sentimentele după voia lui Dumnezeu. We begin then with the first stanza, and the theme is security. Așa că vom începe cu prima strofă, a cărei temă este siguranța. The words of this psalm inspired Martin Luther to write his great hymn, A Mighty Fortress is Our God. Cuvintele acestui psalm l-au îndemnat pe Martin Luther să scrie faimoasa cântare Cetate tare e Dumnezeu. It was written during a difficult time in his life. O cântare care a fost scrisă într-un moment dificil din There viața was lui. much to fear. Avea multe motive să se teamă. There were many enemies. Erau mulți dușmani în jurul lui. What he was about to do would lead to a cataclysm within the religious world. Iar ceea ce urma să facă avea să ducă la un cataclism în lumea religioasă. The text of that hymn rings with Luther's affirming response to these words. Așa că textul acestui imn arată răspunsul lui Luther la psalmul pe care îl avem în față. Hear then God's words, verses 1 to 3. Iată cuvintele lui Dumnezeu din psalmul 46, versetele 1 la 3. Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoi. De aceea nu ne temem, chiar dacă s-ar zgudui pământul și s-ar clătina munții în inima mărilor, chiar dacă ar urla și ar spumega valurile mării și s-ar ridica până acolo de să se cutremure munții. The stanza begins with truth in our troubles, verse 1. Această strofă, primul verset, începe cu adevăr în necazurile noastre. In this it affirms what we know to be true about God. Aici
Psalmistul afirmă ceea ce știm că este adevărat despre Dumnezeu. God is our refuge. Dumnezeu este adăpostul nostru. God is our place of safety and security. Dumnezeu este locul nostru de siguranță. He is a mighty fortress. El este o cetate întărită. Now, for you are familiar more than in my country with these stone castles. Poate că dumneavoastră sunteți mai familiarizați decât eu cu castele făcute din piatră. But in David's day, mighty fortresses were well known. Însă în zilele lui David, aceste castele, aceste cetățui erau foarte cunoscute. Jerusalem itself was a place of safety and security. Ierusalimul în sine era un loc de siguranță. And so God is spoken of not only as our place of safety, but our strength. Așa că Dumnezeu este numit nu doar locul nostru de siguranță, ci și tăria noastră. God will sustain us in our need for daily provision. Dumnezeu este acela care ne ține și care ne asigură și ne împlinește nevoile And în so fiecare zi. we will not rely on our own resources, Așa că nu trebuie să ne bazăm pe resursele proprii, but we will rely upon divine enablement. ci trebuie să ne bazăm pe împuternicirea care is our vine de la fortress. Dumnezeu. Dumnezeu este turnul nostru de God is our scăpare. strength, Dumnezeu este tăria noastră. and God is our present help. Și Dumnezeu este ajutorul nostru astăzi. He is abundantly available. He is near for our help. El este aproape, El este disponibil să ne ajute. It is no good having help that is distant and far away and unavailable. Ce folos să ai un ajutor care este la depărtare, la distanță, care nu este disponibil? God's very nearness and presence is His help to us. Însăși apropierea și prezența lui Dumnezeu sunt un ajutor pentru noi. But this truth is placed in our very lives. Însă acest ajutor este pus cumva în mijlocul vieții noastre. God is these things to us in our times of trouble. Dumnezeu este toate aceste lucruri atunci când avem nevoie. The idea here is being in a tight place. Și ideea pe care o transmite această expresie este a fi într-un loc îngust, la strâmtorare. The image is that of a road climbing up into a narrow pass. Imaginea este a unui drum de munte care se îngustează din ce în ce mai tare. And there it becomes an ideal place for someone to ambush you as you go through. Care mai apoi devine un loc potrivit ca cineva să creeze o ambuscadă, să te atace. We all know what that means in our Știm cu lives. toții ce înseamnă lucrul acesta în viața noastră. Most of us have been in tight places. Majoritatea dintre noi am fost în aceste had locuri times. înguste, în strâmtorare. We've had times of trouble and difficulty. Am avut momente de necaz, de dificultate. And it is in those times that we must affirm that God is our refuge and our strength. În aceste momente trebuie să afirmăm că Dumnezeu este puterea noastră, Dumnezeu este tăria noastră. And so we will not fear because we have these truths in the midst of our troubles. Așa că, fiindcă avem aceste adevăruri în mijlocul necazurilor, nu ne vom teme. Then this truth must not only be affirmed, but it must direct our emotions. Verse 2a. Însă aceste adevăruri nu doar că trebuie să le afirmăm, ci trebuie să ne direcționeze, să ne formeze sentimentele. Și vedem lucrul acesta în versetul 2. Since we have this kind of God, Fiindcă avem un asemenea Dumnezeu in these kinds of troubles, și fiindcă avem asemenea necazuri, we will not fear. nu ne vom teme, We will not be afraid. nu ne va fi frică. We will not be paralyzed into disobedience. Nu vom fi paralizați în așa fel încât să nu putem să-L mai ascultăm pe Dumnezeu. This is what the New Testament calls faith. Și acesta este lucrul pe care Noul Testament îl numește credință. This is when we believe God, verse 1, Acum îl credem pe Dumnezeu, versetul 1, and we do so in an obeying way, dar o verse facem 2. într-un mod prin ascultare. It's how Israel failed to enter the land. Dacă ne aducem aminte, în felul acesta Israel a eșuat să intre în țară. They had the promise of God, Au avut promisiunea lui Dumnezeu and they had the God of their promises. și l-au avut pe Dumnezeul promisiunilor. And yet their circumstances were such that they were afraid.
Însă împrejurările i-au făcut să se teamă. The truths that they had were not believed. Adevărurile pe care le dețineau nu le-au crezut. They were not affirmed in such a way that their affections were changed. Nu le-au afirmat într-un asemenea fel încât să le schimbe sentimentele. This is always the biblical order. Însă aceasta este întotdeauna ordinea biblică. Truth in the mind directs the will, Adevărul din minte conduce voința. and truth directing the will informs our affections. Iar adevărul care conduce voința ne formează sentimentele. God is our refuge. Dumnezeu este God turnul is nostru our de strength. scăpare. Dumnezeu este tăria noastră. We will not be afraid. De aceea nu ne vom teme. And this is truth that is tested in the midst of calamity or cataclysm. Iar aceste adevăruri sunt testate în mijlocul necazurilor, în mijlocul calamităților. Now, what interests me here is that these are probably not the circumstances they actually faced. Însă este interesant că probabil că acestea n-au fost împrejurări pe care Israel le experimenta în acel moment. But in this psalm, in its imaginative way, it is causing us to think carefully about our God. Însă, într-un mod imaginativ, ne face să fim foarte atenți. We have this kind of God Avem un asemenea Dumnezeu, in these kinds of circumstances. avem atare împrejurări, So no matter how hard it gets, we will not fear. însă oricât de greu ar deveni, oricât de grea ar deveni viața, Now nu ne vom teme. what is described here is physical upheaval. Ce este descris aici este o tulburare fizică. It is earthquakes and massive storms on the seas and Psalmul crumbling vorbește de shorelines. cutremure, vorbește de țărmuri care se prăbușesc, vorbește de furtuni pe mare. So even in the face of this kind of physical upheaval, we will trust in God. Însă și în mijlocul acestor tulburări fizice ne vom încrede în Dumnezeu. We choose to believe Him and to trust Him and to not fear. Alegem să credem în El, să ne încredem, să luăm pe cuvânt și să nu ne temem. Stanza 2 brings us to satisfaction. În strofa a doua vedem aici că psalmistul vorbește despre ideea satisfacției. Here in verses 4 to 7. Versetele 4 la 7 citim în felul următor. Este un râu ale cărui izvoare înveselesc cetatea lui Dumnezeu, sfântul locaș al locuințelor celui prea înalt. Dumnezeu este în mijlocul ei, ea nu se clatină. Dumnezeu o ajută în revărsatul zorilor. Neamurile se frământă, împărățiile se clatină, dar glasul lui răsună și pământul se topește de groază. Domnul oștirilor este cu noi, Dumnezeul lui Iacov este un turn de scăpare pentru noi. What beautiful words these are. Ce cuvinte minunate! There is a river whose streams delight the city of God. Există un râu care înveselește cetatea lui Dumnezeu. Notice our delight in God in verse 4. Observați care este această înveselire, această bucurie în Dumnezeu în versetul 4. In Psalm 36, David had already told us that this joy-giving river was our God. În Psalmul 36, David ne spune că acest râu care aduce bucurie este de fapt Dumnezeu însuși. It is reveling in His mercy and loving kindness. Înseamnă de fapt a ne desfăta în bunătatea Lui, în îndurare. It is delighting in God's righteousness and in His justice. Înseamnă a ne găsi bucuria în dreptatea Lui, în neprihănirea Lui. It is plunging into the very fountain of life. Înseamnă să te afunzi în însăși izvorul vieții, This flows from the very being of our God. care curge din însăși ființa lui Dumnezeu. It is drinking of the streams flowing down from the mountains of God's delights. Înseamnă să bei din izvoarele munților It is plăcuți lui Dumnezeu. plunging into the waterfall and finding it brisk and cold and clear. Înseamnă să intri în izvorul de viață și să-l vezi clar, să-l vezi limpede și să vezi că este unul dătător de Do we viață. delight in God? Înseamnă să-ți găsești plăcerea în Dumnezeu. Do you think of God this way? Ne gândim oare la Dumnezeu noi în felul Or acesta? is your relationship with God merely a matter of duty? Este relația noastră cu Dumnezeu doar o chestiune de datorie?
if your theology only keeps you from fear in the midst of great change, Dacă teologia noastră ne face doar să nu ne temem de marile schimbări, then you are only in the foothills of grace. cunoaștem doar începutul harului. We need to recapture the delight to know that our God is full of joy and delight. Trebuie să recăpătăm acea bucurie de a ști că Dumnezeu este satisfacția And noastră. yes, we are to serve Him. Da, trebuie să-L slujim. We are to obey Him. Trebuie să-L ascultăm. But we do so not out of craven, out of fear, Dar facem lucrul acesta nu de teamă, but we do so out of delighting and pleasing a Heavenly Father who loves us. ci facem găsindu-ne plăcerea în Tatăl Ceresc care ne iubește. We have our delight in God, but then we have God's dwelling in us. Ne găsim plăcerea în Dumnezeu, însă vedem că și Dumnezeu locuiește în noi. Now David is writing in an age when God revealed Himself as dwelling in a tent, in a tabernacle. David scrie acest psalm într-o vreme în care Dumnezeu s-a arătat și a venit să locuiască într-un cort. But God's glorious presence hovered over the tabernacle as a pillar of cloud and fire. Însă prezența lui Dumnezeu stătea deasupra cortului într-un stâlp de foc. And so there was an easy assurance from the people of God that He was there, He was present, He was near. Așa că într-un sens era ușor să te liniștești că Dumnezeu este acolo. Pur și simplu vedeai lucrul But acesta. God does not dwell in buildings now. Însă acum Dumnezeu nu mai locuiește în construcții, în clădiri, God has chosen to dwell in a man. ci Dumnezeu a ales să locuiască în om. One of the great mysteries of the new covenant is Christ in you, the hope of glory. Iar una dintre tainele noului legământ este Dumnezeu în voi, nădejdea slavei. So the morning has dawned, Așa că dimineața a venit, and the sun has come. S-O-N. Fiul a venit, And God is dwelling in His people by the Holy Spirit. iar acum Dumnezeu locuiește în mijlocul poporului său prin Duhul Sfânt. So we delight in our God, Așa că ne găsim plăcerea în Dumnezeul nostru, He who is dwelling in us. El care locuiește în noi. But then we find that God is defending us in verses 6 and 7. Dar vedem totodată faptul că Dumnezeu este Cel care ne apără. Now, here is a different set of circumstances. Iată un alt set de împrejurări. Here is social upheaval and political instability. Aici vedem frământare socială, instabilitate politică. In other words, God's people are surrounded by enemies. Cu alte cuvinte, poporul lui Dumnezeu este înconjurat de dușmani. In their day, it was at the level of political and national and military might. Însă în acele zile era vorba de putere politică, de chestiuni care țin de But națiuni. in our day, for us as Christians, it's probably different. Însă în zilele noastre ca și creștini lucrurile stau puțin diferit. What threatens us may be the degenerating spiral of a downward spiral of a culture. Și poate că ceea ce reprezintă pericolul pentru noi este această spirală descendentă a culturii în care trăim. For some Christians in our world, in fact, for many Christians in our world, it is persecution. Pentru mulți creștini din lumea de astăzi, asta înseamnă persecuție. I've seen over the last year many of those that we partnered with in China have now disappeared. Mulți frați cu care colaborăm în China sau cu care colaboram în China în ultimul an au dispărut. For them to stand, even to come and gather as you have gathered, puts their life at risk. Pentru ei, chiar faptul să se adune, așa cum ne adunăm noi aici, reprezintă un risc. Often their leaders disappear into prisons and we never hear from them again. Deseori liderii lor dispar în pușcării și nu mai auzim de ei niciodată. But the Almighty God is with us. Însă Dumnezeul Atotputernic rămâne cu noi. And Jacob's God is our stronghold. Iar turnul nostru de scăpare este Dumnezeul lui Iacov. Why does God call Himself the God of Jacob? Dar oare de ce se numește Dumnezeu Dumnezeul lui Iacov? To be the God of Jacob is interesting. Este interesant faptul că se numește așa. And in fact, in one psalm, God says, Jacob have I loved.
De fapt, într-un psalm spune, pe Iacov l-am iubit. Oh, and we rejoice in that. Și ne bucurăm când auzim acest lucru. But a few psalms later, God says, Jacob, you worm. Însă câțiva psalmi mai târziu, Dumnezeu spune, Iacov, tu ești un vierme. Here is what I learn when God says he is the God of Jacob. Iată ce învăț eu când citesc faptul că Dumnezeu este Dumnezeul lui Iacov. When my delighting in God Atunci când mă bucur în Dumnezeu and God's dwelling in me și când Dumnezeu locuiește în mine and God's defense of me, și când Dumnezeu mă apără, I must remember that God loves a worm like me. trebuie să-mi amintesc că Dumnezeu iubește un vierme ca mine. So in the midst of cultural collapse and political upheaval, Așa că în mijlocul colapsului cultural, în mijlocul frământărilor politice, we will delight in God. ne vom bucura în Dumnezeu. We will exult in his presence in us. Ne vom slăvi datorită prezenței Lui în noi We will celebrate his protection for us. și vom celebra faptul că El este Cel care ne apără. But we will never become proud, Însă niciodată să nu devenim mândri for de we will acest lucru. never forget that the Almighty God is the God of Jacob's. Și aceasta ca să nu uităm că Dumnezeu este Dumnezeul atotputernic, El este Dumnezeul lui Iacov. So stanza 1 speaks of our security. Așa că am văzut în prima strofă că David vorbește despre siguranță, And in stanza 2 speaks of our satisfaction in God. am văzut că în strofa a doua vorbește despre satisfacția noastră în Dumnezeu, But in stanza 3 it speaks of the supremacy of God, verses 8 to 11. iar în strofa a treia David vorbește despre supremația lui Dumnezeu. This final stanza is designed to impress upon God's people his utter supremacy. Iar această strofă este menită să pună în mințile noastre cine este Dumnezeu cu adevărat, supremația adevărată lui Dumnezeu. Verses 8 to 11. Versetele 8 la 11 spun în felul următor: Veniți și priviți lucrările Domnului, pustiirile pe care le-a făcut El pe pământ. El a pus capăt războaielor până la marginea pământului. El a sfărâmat arcul și a rupt sulița, a ars cu foc carele de război. Opriți-vă și să știți că eu sunt Dumnezeu. Eu stăpânesc peste neamuri, eu stăpânesc pe pământ. Domnul oștirilor este cu noi, Dumnezeul lui Iacov este un turn de scăpare pentru noi. So we see the supremacy of God in his power, verses 8 and 9. Versetele 8 și 9 vedem supremația lui Dumnezeu arătată prin puterea Lui. We are invited here to come see the works of God. Și suntem invitați să privim la lucrările lui Dumnezeu. So what works are those? Care sunt acestea? Well, those are the works of God described in verses 1 to 7. Sunt lucrările lui Dumnezeu descrise în versetele precedente, de la 1 la 7. We learn that God is working even in the midst of physical cataclysm. Și vedem că Dumnezeu lucrează până și în mijlocul catastrofelor naturale. We know that God is at work even in political upheaval. Vedem că Dumnezeu lucrează până și în tulburările politice. And we know that the works that we are to see are the ones that are designed to accomplish his purposes. Și vedem că toate acestea sunt menite ca să împlinească scopurile Lui. And all that is going on in our world in David's day and in our day, know this. Dacă privim la lucrurile care s-au întâmplat în timpul lui David sau privim la lucrurile care se întâmplă în timpurile noastre, trebuie să știm un lucru. God speaks Dumnezeu vorbește, and the earth melts. iar pământul se topește. God is supreme. Dumnezeu are supremație. Now there is an end of the age aspect to this. Însă există și un aspect escatologic în acestea. We are living through a time in this age in which God is moving to shake the nations through the gospel. Trăim într-o vreme în care Dumnezeu este gata să scuture națiunile prin Evanghelie. The church has been called to go with the good news of the glory of God. Biserica a fost chemată să meargă și să ducă vestea bună a lui Dumnezeu We go peste with tot. the gospel of the death and resurrection and ascension of Christ. Evanghelia care vorbește despre moartea, despre învierea și despre înălțarea lui Hristos. And we know that this history is moving toward an end that God has determined. Și știm că toată istoria se îndreaptă spre un scop final pe care Dumnezeu l-a determinat.
I can tell you the end of the story. Pot să vă spun sfârșitul poveștii. God wins. Dumnezeu va câștiga. And that's all that Amin. matters. Asta e tot ce contează. There may be a lot of suffering and trouble along the way. Probabil că pe parcurs vor fi multe necazuri, multe dureri. There will come a day where Jesus will ascend the throne. Însă va veni o zi când Isus va urca pe tron. And before him, every tongue and tribe and nation will bow and claim him Lord. Și înaintea lui orice om, orice națiune se va pleca și îl va declara Domn și Stăpân. So natural disaster and national upheaval and social change may come. Așa că dezastrele naturale, tulburările politice, schimbările sociale vor veni. But they are only marks that God is on the move. Însă acestea nu sunt decât semne că Dumnezeu lucrează. And he is on the move to bring about his purpose and plan. Și El lucrează ca să-și împlinească scopul, ca să-și împlinească planurile. So then what is God's plan? What is God's purpose? Care este planul lui Dumnezeu? Care este scopul lui? God's purpose here is to bring glory to himself. Scopul lui Dumnezeu este să se glorifice pe sine. Because he is God, this is not sinful pride. Și pentru că El este Dumnezeu, nu putem vorbi de mândrie. Because he is God, he deserves all the glory. Fiindcă El este Dumnezeu, merită toată gloria. Because he is God, we are to give him all the glory. Pentru că este Dumnezeu, noi trebuie să-i dăm toată gloria. Now, since this is true, then we have a command here to be still. Și dacă lucrurile acestea sunt adevărate, avem poruncă aici în versetul 10 care spune: opriți-vă. Now, he is not commanding us to be passive in our Christian life. Aceasta nu este o poruncă să devenim pasivi în viața de credință, This command is to be still in our hearts. ci porunca este să ne oprim înăuntrul nostru, în inimile noastre. Outside turmoil should not lead to inner turmoil. Tulburările din exterior nu trebuie să creeze tulburări și în interiorul nostru. It is a command to have a sense of inner calm and peace. Porunca este să avem pace lăuntrică, It să is fim calmi. like in a hurricane there is the eye of the storm. Este ca și în mijlocul unui uragan unde există acea inimă a furtunii. And so that all of our world may be whirling round and round. Și dacă toată lumea se învârte în jurul nostru, But because of who our God is in our hearts, there's that place of calm. datorită lui Dumnezeu putem avea acea liniște lăuntrică. So God's purpose for us is to be still and know that he is God. Scopul lui Dumnezeu este să ne oprim și să știm că El este Dumnezeu. And God's purpose is that he will be exalted. Scopul lui este de asemenea ca El să fie înălțat. God is working so that he will be seen to be supreme and sovereign and satisfying. Până la urmă se va vedea, toată lumea va vedea că El este Cel care are supremația, El este Cel care este suveran. And this God is moving to bring this about through his provision. Iar acest Dumnezeu lucrează toate în providența sa. He is the Almighty. El este Cel He atotputernic. is the Lord of hosts. El este Domnul oștirilor. He is the mighty warrior. El este războinicul Cel And atotputernic. he is with us. El este cu noi, He is for us, El este pentru noi even as we glorify him. atunci când îl glorificăm. So why are the mountains falling into the seas? De ce cad munții sau se cutremură munții în Why inima apelor? are the nations in an upheaval? De ce tremură națiunile? Because God is at work Pentru că Dumnezeu lucrează and because God will be exalted. și pentru că Dumnezeu va fi înălțat. Now the emphasis here is that God is not distant from us. Accentul aici este faptul că Dumnezeu nu este undeva departe de noi. God is near and present and working. Dumnezeu este aproape, Dumnezeu este aici, Dumnezeu lucrează. He is working in natural calamity. El lucrează prin calamități naturale, He is working in social upheaval. El lucrează prin tulburări, prin frământări sociale. We need this word. Și avem nevoie de acest cuvânt. In our times of trouble, it is easy to think that God is far away Atunci and când not trecem near. prin necazuri, este foarte ușor să ne gândim că Dumnezeu este departe. God is a present help, verse 1. Însă, așa cum vedem în versetul 1, Dumnezeu este un ajutor
prezent. He is in our midst, verse 5. El este în mijlocul nostru, And He versetul is 5. with us, verses 7 and Versetul 11. 7, El este cu noi. So how do we respond to these things? Deci cum vom răspunde la toate acestea? Verses 1 to 3, we will not fear. Versetul 1 la 3, nu ne vom teme. In verses 4 to 7, we will be glad. Versetele 4 la 7, vom fi plini de bucurie. And in verses 8 to 11, we will be still and at peace. Versetele 8 la 11, ne vom opri și vom avea pace. Here is the God who helps. El este Dumnezeul care ajută. A mighty fortress. Cetate tare, He is near, Cel care este aproape, and we will be still, și ne vom opri and we will be safe și vom fi în siguranță. all the way until He returns and Până takes când us va home. veni El sau ne va lua acasă. May you know truly the God who helps. Fie ca fiecare dintre noi în această dimineață să-L cunoaștem pe Dumnezeul care ajută. May you delight in Him. Să ne găsim bucuria în El. May you worship Him. Să ne închinăm Lui And may you serve Him without fear și să-L slujim fără teamă all the days of your life. toate zilele vieții noastre. Amen. Amin. Amen. Dați-mi voie să vă invit să vă ridicați. O să rog pe frați să pună cântarea 351. 351. Și prima strofă o să las pe fratele Puiu să-și pună toată bucuria în strofa aceasta, să cânte la orgă și pe aia fiecare dintre noi să rostim adevărurile acestei cântări. Deci prima strofă, haideți să-l ascultăm pe fratele Puiu și te rog să te bucuri, frate. Cetate tare-i Dumnezeu, statornic pe vecie. El este adăpostul meu și scut îmi este mie. Cel rău mereu ar vrea să intre în viața mea, putere are acum și mulții se supun. În om vrea să domnească. Prin mine însumi n-aș putea să ajung la biruință, dar sprijin sigur voi avea la Domnul prin credință. Putere îmi va da și mă va
Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru dimineața aceasta și aș mai adăuga doar un gând, să nu uităm că astăzi este o zi de alegeri și Scriptura ne spune foarte clar, Dumnezeu este Cel care ridică și coboară pe împărați. Asta nu-i treaba noastră. Treaba noastră este să ne rugăm pentru cei pe care Dumnezeu i-a pus în conducere și atunci când sunt zi de alegeri să ne facem partea noastră și să fim responsabili. Aș vrea în această rugăciune de mulțumire și de rugăciune pentru țara noastră să ne conducă fratele Dan Nicotrău. Tatăl nostru și Dumnezeul nostru, ne închinăm înaintea Ta. Mulțumim pentru părtășie, mulțumim pentru cuvânt. Doamne, Te slăvim și ne bucurăm că Tu ești adăpostul nostru, Tu ești cetatea noastră. Da. Mulțumim pentru siguranța și pacea pe care o simțim la umbra aripilor Tale. Ne chem, Doamne, să ne găsim plăcerea și bucuria în Tine. Dorim, Doamne, să o facem nu din obligație, ci de dragul Tău, din dragoste sinceră pentru Tine. Te rugăm, Doamne, să Te înduri de cei care sunt persecutați, trec prin încercări. Frații noștri, Doamne, din China, din lumea arabă, sunt atâția care sunt în primejdie, viața le este în primejdie și sunt atâția care sunt dați la moarte. Doamne, ne rugăm pentru ei, întărește-le credința. Amin. Dă-le putere să-ți rămână credincioși și prin felul lor de viață sau de moarte, Doamne, să fie o mărturie pentru cei din jurul lor și să câștige și pe alții pentru numele Tău. Ne rugăm, Doamne, să binecuvintezi țara noastră și Amin. Azi, cu înțelepciune, cu teamă de Tine în alegerile pe care le face. Ne rugăm pentru cei care vor fi înălțați în dregătorii. Doamne, dă-le călăuzire, înțelepciune de la Tine, teamă de Tine, Doamne, și rușine de oameni, așa încât să conducă poporul după voia Ta. În numele Domnului Isus, amin. Amin. Cu harul lui Dumnezeu ne întâlnim și după masă.